Te salut! Hai să-ți arăt o chestie la care tot m-am frământat și m-am gândit. Știi că prietenii tăi când se întorc din Turcia, toți apar cu tricouri și cu cămăși, USPA, Tommy Hilfiger, Tom Tyler și așa mai departe, toate brandurile, tricouri originale, 100% din Turcia, cu 8 euro bucata, dar ele sunt originale, săsătura. Știi că și panourile fotovoltaice pot să fie tot așa, replică sau fake, spus altfel? Cum poți verifica un panou fotovoltaic că este original sau nu? Păi hai să-ți dau un pont. Orice panou, orice brand care e consacrat și recunoscut, cum este panoul ăsta, Trina Solar. Trina Solar este gen când ai spune Mercedes între mașini sau cum spui USPA între haine. Așa este Trina între panouri. Adică este un panou numai bun de făcut replică. Nu o să zic numai de Trina. În aceeași oală, în aceeași categorie intră Canadian Solar, Trina, cum am zis, Longi, Tongway, de Ginko și de Ja, asta nu știu să vă zic dacă se fac sau nu replici, dar de pe brandurile foarte, foarte cunoscute care sunt Tier 1, Number 1 ca și vânzări în lume, se fac replici pe bandă rulantă. Și cum se fac replicile? În spate, orice panou fotovoltaic are un acțibild cu numele, cu datele tehnice, cu specificații și așa mai departe, care îți spune ție, ca și cumpărător sau nouă, ca instalator, ce specificații are, ce proprietăți are panoul ăsta și așa mai departe. Și în primul rând, ce brand e. Și noi credem pe cuvânt că ce scrie pe eticheta este 100% adevărat. Dar ține cont că o etichetă fake, nu-i cazul ăsta, dar o etichetă fake îți spune lucruri fake. Cum poți verifica un panou fotovoltaic? De exemplu, luăm exemplu personal acesta de la Trina. Foarte simplu. În următoarele secvențe îți arăt pe calculator cum poți verifica pe site-ul lor www.trina.com originalitatea panoului. Orice panou fotovoltaic are un acțibil, o etichetă pe lateral cu un cod de bare, cu un serial number. Aici găsești seria fiecărui panou fotovoltaic. Serie care tu poți să o scanezi sau să o faci, să o tastezi pe site-ul de la Trina și acolo poți să vezi dacă este autentic, data când a fost făcut, locul și așa mai departe, puterii, specificații și așa mai departe. Toate lucrurile astea le poți verifica pe site-ul lor. Idem are Longi, Canadian Solar și așa mai departe. Mai de mult tot îmi băteam eu capul cum se face ca competitorii mei de pe piață vând sau montează sisteme fotovoltaice la un preț atât de mic în comparație cu al meu, când prețul meu, doar a materialelor, a echipamentelor, aproape ajungea la prețul lor în care era inclus și montajul și structura de aluminiu. Posibil să fie o variantă. Nu-i acuz că ei folosesc fake și eu nu folosesc fake, dar voi sau tu ca și client sau ca și instalator poți verifica autenticitatea dacă ți-ai pus panouri originale sau urmează să-ți pui panouri originale sau îți pui niște replici cu un acțibil frumos de panouri premium. Atârnă de tine ce calitate folosești și de la ce firmă cumperi. Vreau doar să știi că în portul Constanța și nu numai în portul Constanța sunt sau au fost camioane sau mai bine zis containere întregi de branduri consacrate, dar doar cu acțibilul. Cum am aflat asta? Din surse oficiale, de la alți distribuitori naționale, aș putea să spun. Nu vreau să mă bag mai detalii cu nume, dar ai posibilitatea să-ți verifici panourile. Întreabă-ți instalatorul, vrea să-ți dea poză de pe etichetă sau poate nu vrea să-ți o dea. Dacă știe, înseamnă că. Dacă știe că-s fake, înseamnă că nu o să-ți o dea sau îți dea poză de la alt panou. Până data viitoare, eu îți doresc să alegi înțelept și să ne auzim cu bine.